Fiți de competiție. De atunci vă urez un bun venit la Cupa Salina, o competiție organizată de Salina Turda în colaborare cu Asociația Clubul Sportiv de Silii Turda, Asociația Sportivă Stone Water Stow și Clubul Sportiv Musashi. Partener al acestei competiții este Ministerul Tineretului și Sportului prin Direcția pentru Sport și Tineret Cluj. Doamnelor și domnilor, alături de noi la deschiderea acestei ediții cu numărul 4 Cupa Salina la Not este doamna Simona Baciu, directorul Salinei Turda, domnul Cristian Matei, primarul municipiului Turda, domnul Dorin Apachitan, președintele Consiliului de Administrație al Salinei și de asemenea doamna Carleta Arnand, șefa bazinului de Not. Pentru început, vă invit la microfon pe doamna Simona Baciu, directorul Salinei din Turda, pentru salutul de bun venit. Nu pot decât să vă spun bine ați venit la Turda. Ne face o deosebită plăcere că sunteți alături de noi la cea de-a patra ediție a Cupei Salina Turda. Le mulțumesc și celor care au venit de peste hotare, respectiv din Republica Moldova astăzi. Vreau să vă urez, dragi copii tuturor, succes și să ne vedem la festivitățile de premieră. Mulțumim, doamnei Simona Baciu, directorul Salinei Turda. Mergem mai departe și invit la microfon pe domnul Cristian Matei, primarul municipiului Turda. Mulțumesc, bună ziua tuturor! Constat cu mare satisfacție că acest gen de competiție ia amploare pe zi ce trece. Sunt tot mai mulți elevi. Acest sport adună din ce în ce mai mulți elevi și trece încet, încet de la sportul de masă la performanță. Acest lucru nu face decât să mă oblige să am preocupări mai atente în acest sens, fiindcă acest bazin mare nu e nepărmine neîncăpător și va trebui să rezolvăm un bazin olimpic național. Eu mulțumesc părinților care se preocupă atât de aproape de copiii lor, mulțumesc conducerii Salinei Turda, conducerii acestui bazin și le doresc mult succes acestor micuți care mâine voi mâine ne fac cinste în România. Mulțumesc! Mulțumim domnului Cristian Matei, primarul municipiului Turda. Ediția cu numărul 4, Cupa Salina, are la start 17 cluburi din țară și Republica Moldova, cu un efectiv de aproape 230 de copii. Pe locul 2 s-a clasat Horea Cartiș, Clubul Sportiv Tibi Bistrița. Locul 1 și câștigător la 100 de metri liber băieți 2006, Cristofer Artoș, Clubul Sportiv Tibi Bistrița. Locul 2, Ilia Surlari, Clubul Sportiv din Municipiul Bălți, Republica Moldova. Locul 1, Dumitru Chiriciuc, Școala Sportivă din Municipiul Bălți, Republica Moldova.
Dar mă, eu avem nevoie. Nu mă, la fel. Ia-i chiar, să nu-ți iau. Ia-i chiar, să nu-ți iau. Ia-i chiar, să nu-ți iau. Satu Mare. Locul al doilea a fost ocupat de Teodor Magda. Clubul sportiv Contratimp, Târgu Mureș, Câmpina. Locul întâi și câștigător al probei 100 de metri liber băieți categoria 2003-2004, Alexandru Budici. Școala sportivă Municipiul Bărți, Republica Moldova, și vreau să le dați cât de multe palme puteți, pentru că merită acești copii. Poziția a doua a fost ocupată de Rareș Rătoi, de la Clubul Sportiv Contratimp, Târgu Mureș, Câmpina. Locul întâi, Rareș Mureș. Clubul Sportiv Școlar Gura Humorului. Aplauze încă o dată, haideți, cât mai multe palme cu forță pentru acești minunați sportivi și pentru faptul că au reușit iată să urce pe podium. Merită toate aplauzele noastre, efortul lor a fost unul deosebit. Urmează în câteva momente...